o seară de suflet, ca să o petrecem împreună, în speranța de a ne crea acea bună dispoziție și, dat fiind faptul că suntem pe ultima 100 de metri a sărbătorilor de iarnă, să trăim din nou acele clipe feierice frumoase ale acestor sărbători de iarnă, să vă readucem în atmosfera sărbătorilor de iarnă, să ne urăm la mulți ani din nou și o seară cât mai agreabilă tuturor. De aici încolo începem o activitate asupra căreia am trudit atât cât am trudit, rămâne deja la discreția dumneavoastră și la judecata dumneavoastră să apreciați ceea ce am avut a vă spune în această seară. Activitate pregătită de către doamna Mariana Mihailov, profesoară în Liceul Gheorghe Sache, și activitate pregătită pentru în cadrul activităților de atestare. Deci, succes și cu Doamne ajută!
întărească organismul și ca să legile, porțile și ușile a caselor și a gardelor, pentru a feri de strigoi care pântuie pământul, iar tineretul, fetele mai ales, să zbicească viitorul și usitul prin intermediul a diferitor vrăci. Ce fel de vrăci făceau? Eu, de exemplu, nici de cum nu pot uita ce m-a învățat mama și bunica. În dimineața Sfântul Andrei ne duceam la casa unei vize și eram curioasă să aflăm care prima se va mărita și de unde va veni ursitul. Ia să vă spună mătușica ce vrăci făcea. Fetelor, după cum știți, de pe 12 pe 13 decembrie e Sfântul Andrei și în această seară se fac vrăji. Seara, înainte de culcare, se pune sub pernă o oglindă mică și un pieptene personal. Se zice că noaptea îți visezi ursitul. Să vă zic și eu ce m-a învățat mama și bunica. În seara de Sfântul Andrei, fetele își pun sub pernă 4